Sărbătorirea hramului Mănăstirii Nemțene Vărateca a stat sub semnul împlinirii a 210 ani de la prima slujbă de sfințire a Bisericii Închinate a Adormirii Maicii Domnului. Slujba a fost oficiată de înalt preasfințitul părinte Ioachim, arhiepiscopul Romanului și Bacăului, la altarul de vară. Pelerinii s-au închinat la raclele cu moaștele sfinților Iosif de la Văratec și Gheorghe Pelerinul. Cu acest prilej, ierarhul a prezentat evenimentele duhovnicești organizate de această mănăstire. Suntem în incinta Mănăstirii Văratec și parcă ne simțim ca în brațele Maicii Domnului. Această biserică închinată și construită în timp de Sfântul Cuvios Iosif, a cărei Sfinte Marțe sunt puse spre închinare, aici în pridvorul bisericii, în ziua de hram, suntem acum la 210 ani de când s-a făcut prima târnosire a acestei biserici, iar soborul mănăstirii, sub bagheta diriguitoare a Maicii Starețe Iosefina Giosano, a dorit și dorește să marcheze acest eveniment într-un mod cu totul aparte și pe mai multe planuri, liturgic, duhovnicesc, cultural, edilitar și în alte moduri. Se observă deja că întregul ansamblu al acestei chinovii s-a îmbrăcat fastuos în haina înnoirilor, iar Maica Stareță Iosefina, smereniei mele, i-a încredințat onoarea de a anunța cu prilejul hramului de astăzi începutul manifestărilor puse sub genericul Zilele Mănăstirii Văratec. Răspunsurile la Sfânta Liturghie au fost date de corul maicilor acestei mănăstiri. Mănăstirea Văratec trăiește clipe de bucurie, clipe de emoție și de mulțumire aduse Maicii Domnului pentru aceste trei zile binecuvântate. Mulțumim tuturor celor care au fost prezenți împreună cu noi, ne-am rugat și ne vom ruga în continuare pentru pacea lumii și pentru tot ceea ce omul dorește de la Dumnezeu să îi se împlinească în dorința pe care o pun la raclele sfinților noștri. Manifestările organizate la Mănăstirea Văratec vor culmina la începutul lunii octombrie, când va fi oficiată slujba de resfințire a acestui sfânt lăcaș.